Te-am așteptat de vreme. Pusesem timpul în prag. Rugam să nu am temeri, plângeam de atâta drag. Și încă-i drag de tine, tot rup din apus. Îl scriu pe o hârtie ce ție ți-aș fi spus. Sunt om ca tine, însă am datina iubirii, să o moștenesc cu strânsă putere toată a firii. Însă dacă drumuri vor mai da de noi, trăi vom ca în rânduri, când doar scriam, și apoi să nu mai pleci vreodată, cerneala s-a uscat. Apusul timpul își cere și absența ce mi-ai dat. Însă, dacă vii și nu cer prea mult, aș vrea să fii omul de care m-am temut. Căci dragostea e o teamă și un joc al tuturor și totuși te îndeamnă să fii un purtător.